Nu sunt de Liga a doua, e joc Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți play europeni mă trec la valoare, joanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți vei europeni mă întreg la valoare, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. Nu sunt de Liga a doua, e joc Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți play europeni mă trec la valoare, joanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți vei europeni mă întreg